Bine v-am găsit la un nou episod. În acest episod noi filmăm Sky Gigant. În acest episod noi suntem singuri. Ce fac ăștia, mă? Așa, cu cine sunt în echipă? De obicei pe Hive MC nașpa că-s hacker sau din ăștia care nu știu să joace una din alta. Ce deștept-i timerul? No. Serios? Du-te, mă. Că nu dădea nimic bun. Nu mai e nimic. Mă duc pe insula asta. Du-te, mă, și mori. Stai că eu o să iau și un boți. Nu. Stai că eu fur și înșantul. Nu pot. Ce nașpa, frate, că nu mă las să-l iau. Hai, mă, vreau și o pereche de boți. Cred că Blue o să vrea să vină să mă bată. În sfârșit. Du-te, mă, și mori. Cine ești, mă, tu? Cred că mă bate. L-am bătut. Ce echiperăm? Nu știu ce echiperăm. Mă aruncăm voi că nu știu ce echipos. Mai ușor așa. Cred că sunt blue. Nu, sunt green. Sau... Da, sunt green eu. Ce mă... Dai cu arcul. Doamne, frate, la parcarea aimbot. Cine dădea, mă, Blue? Blue, vrei să vezi cum nu mai e gigant? Pe tine te targetezi, bă, Blue.
faci, mă, mori? Ai murit? Păcat. Nu, hai, mor pescar. Ce taci un pic. Op. Hai, ajută-mă, timărule. Hai, dă-i. Bate-o, bă, timărule. Dă-i proști ăștia, bă, timărule. Hai, îl batem, hai. Hai și pe cealaltă proastă. Stai că pe asta o bat eu. Bun. Bravo, timăr. Hai, proastă, de ce nu dă noi? What the fuck? E mai bine așa. Bă, nu... Pam. Stai, că acum o să ne dea regeneration, parcă. Da, ne dă regeneration. Bun. Eu mă duc să iau ceva de la villagerul lor. Pam. Mamă, de săgeți. Am luat de săgeți. What the fuck? Mă, uite beacon-ul acolo. Nu pot să le sparg. Pam. O căzut la pisul. Și acum mă înșantez. M-am mai terminat armura. Bă, magenta, bă, prostule. Hai, vii, sabia acum. Nu, nimic. Bă, fără chilaura, bă, băiatule. Las-o acasă, bă. Hai, pac cu chilaura. Dacă joci cu chilaura, eu nu mai joc cu tine, bă. Îți place chilaura, nu? De la câte blocuri ai dat, șefule? De la 5? Bravo. Șmecher, hack-ul, șmecher, foarte. Mi-l dai și mie. Hai că-i bun. Bă, timarul nu-și pune armura-i prost. Nu, pe hackerul de la magenta trebuie să-l mai batem. Bun. Oh, căzut și ăla, hai să batem magenta. Stai că eu la magenta îi dau cu săgeți, că am și power-ul, nu? Copilul m-a stărit, bă, gata, bă, lasă-mă și tu, hecu. Timarul meu nu mă ajută și pe mine.
Bam. Păi, și cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Bogdan. Noi ne revedem data viitoare.